Aceasta este o biserică fortificată din Agnita și a făcut parte din cadrul unui proiect inițiat de Biserica Evanghelică CEA din România, scurt BECAR, iar proiectul acela a fost finanțat din fonduri europene și a intrat o serie de biserici în acest proiect, cum ar fi Cotea sau cum ar fi Ruja, și noi am intrat în acest proiect. În 2017 au început lucrările de renovare a tot ansamblului, deci toate turnurile, renovat, tencuit și în interior și în exteriorul bisericii. S-au efectuat lucrări de renovare, s-a schimbat și gardul, s-a reparat și gardul care împrejmuiește acest complex, și anume biserica și școala 1, care acum este școala Georg Daniel Deutsch. Da, Georg Daniel Deutsch a fost episcop al Bisericii Evanghelice din România, dar a fost înainte prim preot al orașului Agnita. Deci este una dintre cele mai renumite personalități ale acestei urbe, pe lângă Ghiuri Pascu. Vin foarte mulți turiști care urmăresc Via Transilvanica sau traseele de pe colinele Transilvaniei și ajung și aici la Agnita. De exemplu, numai astăzi am avut oaspeți din Olanda, Franța, Germania și Timișoara. În fiecare zi vin turiști, în afară de cei pe care i-ați întâlnit acum, care sunt sași emigrați în Germania, care își petrec concediile și vacanțele înapoi acasă, cum ar veni vorba. Și e foarte frumos că își aduc și copiii, își aduc și nepoții, care cu ocazia asta află de unde au plecat strămoșilor. I-ați întrebat dacă mai au planuri să rămână în afara verii, pe cei care vin numai... Unii vor să se întoarcă înapoi. Chiar astăzi ne-am întâlnit cu cineva care vrea să vadă două case undeva sus pe Climăs, care se gândesc, dacă ies la pensie, să se întoarcă înapoi și să-și petreacă o perioadă din an aici în România și cealaltă perioadă din an în Germania. Oare ce îi împiedică din ce vă spun ei? Adică mă gândesc că cumva lucrurile sunt mai organizate în Germania, serviciile, asistența socială, totul. Da, dar acum, având în vedere că suntem în Uniunea Europeană, le este mult mai ușor să se renaturalizeze aici în România. Ok. Revenind la biserică, au păstrat elemente din Evul Mediu. Au păstrat tot. Biserica este una dintre cele mai vechi din Transilvania. Este o biserică din secolul XIII, chiar dacă prima atestare documentară este din 1466, dar simplu fapt că ferestrele de la parter au arcade romanice sunt dovadă clară a faptului că pe locul acesta a existat o bazilică romană înainte de secolul XV. Dacă mergeți la etaj, o să vedeți că geamurile, ferestrele au arcade gotice. Ce mai e important de văzut, multe elemente s-au păstrat din perioada în care toate bisericile sașilor erau catolice. Deci, inițial, sașii care au venit din Transilvania erau de confesiune catolică și nu țineau de Alba Iulia. Țineau de Arhiepiscopia Esztergom, care este undeva pe malul Dunării, dar în Ungaria, apropierea graniței cu Austria. Iar când Martin Luther a inițiat reforma Bisericii Catolice, Bisericii de la Apus, Johannes Honterius, reformatorul sașilor din Transilvania, a venit cu o tiparniță din Germania și a tipărit lucrările reformatoare ale lui Luther, care, bineînțeles, s-au răspândit ca un foc, iar sașii au decis să nu mai plătească zeciuialea unei arhiepiscopii care se afla foarte departe de ei, cu care practic nu aveau nicio legătură, și au zis, da, trecem toți la confesiunea evanghelică, îmbrățișăm dogmele reformei, adică confesiunea augustană. Da. La media, și am înțeles că a fost marea
întâlnirea lor în care au decis în biserica din Mediaș. Da, dar reforma a pornit din Brașov, că Honterus era în Brașov. Acolo s-au stabilit, dar primul demers care nu a avut succes a fost la Sibiu, pe la 1516-1517, dar nu venise Iohannes Honterus încă înapoi acasă. Și odată ce a venit la Brașov, de la Brașov s-a răspândit reforma. Tezaurul Bisericii Evanghelice se află de fapt la Brașov. Vreau să mai întreb și care sunt elementele cele mai valoroase care atrag pe turiști. Altarul, de exemplu. Cele mai... Odată avem o clopotniță, un clopot de la 1509, care este cel mai vechi artefact care se găsește la noi în biserică. După aceea urmează de la 1650 altarul bisericii, iar următoarea piesă de referință este orga. E funcțională? E funcțională, e considerată a fi sora mai mică a renumitei orgi de la Biserica Neagră din Brașov. A fost făcută de un ucenic al constructorului orgii din Brașov, dacă nu mă înșel se numea Carl Schneider și are un sunet foarte special. Avem sus, la etajul 1, o expoziție dedicată fugii lolelor. Știu că e renumit orașul, știu că am citit doar că este un festival. Fuga lolelor este cel mai renumit eveniment care atrage turiști din toată țara. Am găsit și bucureșteni care au curios să vadă ce se întâmplă. E o sărbătoare cu origini păgâne sau nu este o sărbătoare cu origini păgâne. Sau o tradiție? Legenda spune că fiica unui tăbăcar din Agnita a fost renumită timp de secole pentru confecționarea de încălțăminte. Până și părinții mei au lucrat acolo. Ursula, în momentul în care au năvălit odată turcii, s-a îmbrăcat într-un costum de zdrențe și a pus o mască fioroasă pe față și o talangă și un bici. Clopote. Și talanga asta e clopotul. Și a făcut un scandal și a făcut o hărmălaie atât de mare încât i-a speriat pe turci, au fugit și nu au mai cotropit Agnita, vorba bine. Zice legenda. Asta este legenda. Acum, în fiecare an, ultima duminică din luna ianuarie, se organizează Fuga Lolelor și aici suntem într-o mică rivalitate cu Fuga Lolelor din Cincu, care se desfășoară puțin altfel, dar asta este un subiect pentru altă discuție, dar și în Cincu fug lolele. Și sărbătoarea asta semnalizează că primăvara nu mai este departe. Am înțeles. Și cumva speriem iarna să plece odată. Din februarie. Nu, ianuarie. Ianuarie, da. Mai vreau să întreb și despre comunitatea evanghelică sau germană din Agnita. Ei mai există în primul rând? Există, nu? E mai există, numeroasă sau? Deci, în Agnita sunt înscriși în parohia evanghelică Agnita 130 de suflete, cum se spune, iar în împrejurimi mai sunt încă 160 de suflete. Dar când sunt sărbători sau când este vară, biserica se cam umple. Am văzut, am trecut printr-un sat, că am venit dinspre Arpașul și am văzut că în unele sate bisericile evanghelice sunt cât de cât conservate, în altele mai... De exemplu, e căzut. Păi, Ce se întâmplă? De ce? Cum de-ați reușit dumneavoastră? Adică cum de-a reușit comunitatea de aici să își renoveze biserica și în altele un pic mai dificil? Mai trebuie să porniți de la premiza că în acele sate și în acele comunități nu mai este niciun sas, niciun enoriaș de confesiune evanghelică. Iar în Germania, sașii sunt organizați în niște asociații, pe germană se numesc Heimatortsgemeinschaften, deci asociații sătești ale satului natal sau ale orașului natal, și acolo depinde de, puterea financiară sau
spiritul comunitar al fiecărei localități, Am înțeles. care sprijină parohia pentru întreținerea cimitirului sau pentru întreținerea bisericii sau pentru cofinanțarea aceea de 2% din proiectul european, că asta era, beneficiarii trebuiau să susțină 2% din costurile lucrărilor de renovare. Și s-au făcut demersuri și s-au depus eforturi mari încât să se adune această sumă de bani ca să se poată începe și proiectul. Ok. Și aici, în perioada 90, au început să plece în masă din Agnita oamenii în Germania. Păi se vorbește de un exod al sașilor din Transilvania în momentul în care a căzut cortina de fier. Populația etnică germană s-a redus cu 2/3 și toată lumea, nu știu, au crezut că se întorc comuniști înapoi sau asta este numai o chestie periodică și se va închide iară cortina de fier și nu se vor mai putea bucura de libertate. S-au găsit condiții mai bune la prima vedere în Germania. Aici avem pe cineva care s-a întors înapoi din Germania după 36 de ani. Am stat 36 de ani în Germania și m-am întors, adică repatriat, fiindcă am obținut un post ca paracliser la biserică. Sunteți pensionar acolo în Germania sau ați lucrat? Din păcate am rămas șomer în Germania, că situația nu mai este ca acum 36 de ani când am emigrat. S-a schimbat multe și în Germania, am rămas șomer din păcate și am primit oferta de la doamna preot pentru acest post. Și eu sunt născut aici în oraș, chiar casa este la vreo 100 de metri după colț, deci având avantajul că mai avem casele aici și m-am decis să mă repatriez. Dar oare cu ce gânduri ați plecat atunci și cum de nu v-ați renunțat la casă? Că știu că unii își au... 19 ani când am plecat aveam alte idealuri, alte ambiții, să ne construim un viitor pentru copii. Gândeam noi că este mai bine acolo și acum la vârsta asta stai și te gândești ce este mai important. Bine, în Germania am avut noi lupta noastră, cum se zice, acum am venit să îmi găsesc. Acum nu mai sunt importante lucrurile materiale, situația financiară. Acum ne bucurăm că suntem sănătoși, bucuroși, împăcați, sufletește. Cred că este mai important. Ați întrebat pe doamna preot ce fel de oameni ne vizitează. Sunt mulți oameni plecați de aici, din oraș, au plecat și poate din anii 80 și mai vin acum odată să mai vadă căsile părintești, să mai vadă biserica, școala unde au mers și vin și vizitează și ei acum mai des pe perioada de vară. Vin, biserica are și niște camere pentru turiști, chiar lângă casa parohială, vin și stau și își mai vizitează orașul natal. Da, deci sunt. Și cum a zis și doamna, că vin din toate colțurile lumii. Vin din Europa, au fost și din alte părți, Japonia, din Asia. De Crăciun, de exemplu, cred că erau 300 și persoane. Veneau la biserică. Înainte de 1990. Da. Bine, cu emigrarea s-a început, nu știu cum a zis doamna acum, și deja de la începutul anului 80. Statul german a plătit pentru familiile de origine germană o anumită sumă și cei care plecau trebuia să renunțe la toate bunurile, casă, pământuri, toate. S-a putut revendica după Revoluție, unii au mai revendicat, unii nu. Eu am plecat în 90 și nu am vândut casele. Cartierul este cartier istoric, deci casele sunt monumente istorice, nu au voie să fie doborâte, chiar dacă cade una, fasada trebuie întreținută. Fiindcă tot cartierul este un cartier istoric. Am înțeles.